Salutare tuturor ce v-am găsit la un nou episod. Astăzi, credeți că fac partea a treia din, dacă fac, nu mai știu unde am rămas. Bine, deci, astăzi jucăm Stubleup. Asta, dar eu mă joc cu cei point-uri. Intrăm. Ok. Și am început. Să vedeți până unde pot ajunge. Bine, nu uitați să dați un like și un subscribe. Nu știu, s-a blocat, nu știu. Azi cred că cădeam. Aici cred că cădeam. Da! Și ce-am făcut? Ce-am făcut mintea, mă? Bine, gata. Dar asta fiți atenți, da? Am uitat că avem voie cheile motori. Ok, și la primul cei. Mă. Fiți atent, dar fiți atent ce schemam aici. Hop. Stai, nu merge pe ăla, oricum știu ca să cad. Și dați un like dacă vă place skin-ul meu și un subscribe. Ce-ați crezut că cad? Și dacă vedeți acolo tipul de când mă joc Stubleup, de ce nu e atâta cât e la filmare, că nu am intrat direct. Ați crezut că cădea? Și ați crezut că am căzut și chiar am căzut. Bine că ce-i point. Că dacă nu, adică eu nu mă joc la... N-am vrut să fac asta. Dar e mai bine decât să mă chinui.
să ajung, stați că ajung eu. Oh. A, nu, am uitat cu asta. Se pare că n-a ajutat asta. Bine, dacă credeți că sunt youtuber așa doar cu YouTube, am mai multe și camera care fac YouTube și mobilul care îl avem chiar aici și YouTube, așa, și YouTube Studio, care toate nu pot să le iau. Și fiți atenți că pot vorbi ca un robot. Nu știu ce are ăsta cu mine, e abonat, nu știu. Dar mă dă bip. Așa-i spun eu, bip. Dacă nu spun bine, vă spuneți în comentarii cum să spune și v-am dus. Măcar pe trambuline, dar de ce a fost bine? Da, visem. Acum visem și blochează. Ca toți hackerii. Dar nu știu ce-i cu asta. Nu merge bine, lasă. Să dați subscribe, să facem 1000 de abonați. Sau poate dacă aveți șanse 100 de mii. Doar dacă depinde de voi. Nu știu, gata, haide. Calm. Oricum, următorul obstacol este ușor. Așa că da să mă ia mult să fac ceva acolo, dar că asta e oricum ușor. Acum stăm aici e zona noastră.
Ok. Ok. Deci acesta a fost videoul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, tot dați like. Dacă v-a plăcut, tot trebuie. Dacă nu v-a plăcut, tot trebuie să dați subscribe. Și dacă v-a plăcut, dați subscribe. Bine. Fiți atenți. Pa, pa!